Cum să faci bani pe Fiverr de la zero? Să începi să câștigi bani pe Fiverr de la zero este o provocare pentru oricine dorește să facă bani în online. Deci dacă ești o persoană care ești în căutarea unui venit în online și vrei să începi ceva anume și nu știi ce, aceasta poate fi o idee de a-ți începe o afacere și de ce nu de a face de acest lucru un job de viitor. Sunt o groază de persoane, freelanceri, care au început de la zero pe Fiverr și au foarte mult succes în ziua de azi, dar bineînțeles, nu vreau să vă ofer speranțe false, dar în același timp vreau să vă spun că e posibil să realizezi acest lucru dacă urmezi pașii necesari. Pe Fiverr, partea bună e că poți să îmbini pasiunea ta, talentul tău cu un venit online. Deci dacă ești pasionat de ceva din domeniul de design, de website-uri, de crearea de conținut, de editarea de videouri, de writing, translation sau alte chestii, poți să vinzi servicii, poți să transformi acest talent în vânzarea de servicii online. Pe Fiverr poți să vinzi poți să oferi o groază de servicii. Dacă accesezi Fiverr, vei vedea acolo sus în bară toate domeniile în care poți să lucrezi pe această platformă, toate serviciile pe care ai putea să le oferi. Practic, pe Fiverr poți să devii freelancer și să vinzi servicii online. Cum poți să realizezi acest lucru? Haideți să vedem împreună. Vă voi arăta pas cu pas, de la zero, cum să-ți creezi contul de Fiverr, de ce pași trebuie să urmezi pentru a îți crea acest cont, iar mai departe ce trebuie să faci, cum să creezi un serviciu.
Odată ce ți-ai creat contul de Fiverr, odată ce ai completat acest cont cu toate detaliile necesare, vei fi nevoit să te decizi ce tip de serviciu vrei să vinzi. De exemplu, eu m-am axat la început pe servicii de management. Instagram management, Pinterest management și pe lângă acestea și website design. Dar în funcție de ceea ce te pasionează pe tine, poți să te duci către alt domeniu total diferit de ceea ce am vândut eu. În următoarele minute vom vedea împreună cum exact poți să faci să creezi un gig. Un gig reprezintă un serviciu pe Fiverr. Cum să-l creezi, ce prețuri să pui, exact ce pași trebuie să urmezi pentru a reuși să-ți creezi un gig cu succes. Odată ce ți-ai creat gig-ul, vei fi nevoit să ți-l promovezi undeva. Dacă îți creezi, bineînțeles, mai multe gig-uri, toate acestea reprezintă serviciile tale. Ei bine, pentru a face bani, va trebui să-ți promovezi serviciile pe anumite rețele de socializare. Pe Instagram este de bază acest serviciu sau pe Pinterest, chiar și pe YouTube, pe TikTok, deci pe orice rețea de socializare ai putea. Dacă ești capabil și dacă ai timp, poți să investești în fiecare rețea de socializare, să-ți creezi un cont și să-ți promovezi serviciile tale pe conturile respective. Un alt lucru important pe care trebuie să-l știi și de care să ții cont pe Fiverr este că trebuie să aduni review-uri la serviciile tale. Oamenii prind încredere pe Fiverr atunci când văd câteva review-uri pe care le ai, review-uri bune, bineînțeles, la un serviciu anume.
Pentru a aduna review-uri, e important să stabilești un preț mai mic la început pentru serviciile tale, pentru ca oamenii să cumpere. Orice review bun este binevenit, deci caută să aduni review-uri pentru serviciile tale astfel încât să faci vânzări. Și apoi oamenii să aibă încredere în tine și să cumpere la un nivel mai mare, la un preț mai mare. Poți să schimbi prețul și să devii la un alt nivel în viitor. Un alt lucru important este să răspunzi rapid oamenilor la mesaje. Cei de la Fiverr te monitorizează oarecum și îți va apărea acolo cât de des răspunzi la mesaje sau cât de des nu răspunzi la mesaje și astfel vei avea parte de un scor bun sau nu. Deci trebuie să răspunzi cât mai des la mesaje, astfel încât oamenii să te vadă ca pe o persoană rapidă și care își dorește să discute cu clienții. Cam atât am avut de zi despre Fiverr. Sper că măcar unul dintre lucrurile pe care ți le-am arătat ți-au fost de ajutor. Dacă nu, dacă ai alte întrebări, dacă ai alte nedumeriri, îmi poți scrie pe pagina mea de Instagram Rebecca.matei și discutăm acolo restul detaliilor, dacă ai nevoie și de servicii la fel. Mulțumesc tare mult pentru vizionare și sper că ne vom revedea și în următorul video. Bye!